seară Cristina demarează un proiect împreună cu noi, cu New Art Body Gym, pe care vrem să-l dezvoltăm împreună cu voi. Aș vrea în această seară să gustăm din ceea ce face, pentru că în momentul ăsta Cristina o să ne prezinte o oră pachet, așa să spunem, într-o singură oră. Vreau să vă simțiți bine și vreau să dați tot ce e mai bun din voi și să mă urmăriți foarte atent la pași, la tot. Alias Crisu, vă aștept la un antrenament incendiar la New Art Body Gym.